Salutare băieți, să încep vlogul de aici. Suntem acasă pentru că mâine este concurs în centru, se numește Polybike Challenge și da, voi concura mâine, nu știu cum va fi, vom vedea. Momentan o să fac niște pregătiri, adică am fost la un de ăsta opener pe pistă, mi-am luat și un ulei și acum voi spăla bicicleta, voi pregăti pentru mâine, așa că o să vă las să. Bun, am revenit. Asta o să fie bicicleta care mă dau mâine. Am pus, cred că știți, am pus doar cauciucuri noi, sunt de 30 Grand Prix 5000 XTR astea. Și da, mi-am pus pe piept, avem janta spartă. Tot aici. Da. Dar n-are nimica, că avem cauciucurile astea mișto. O să dau serios că aici o să vină numărul. Futeți. Așa. Este mai mare? Cred că garantat nu cred că încape. Ce pula mea. Hai să vedem vații. Eu stau într-o parte. Ca mulți. Unde pune? Acolo. Vezi că se rupe pedalieră dacă dai așa tare. E un pic într-o parte, da? Hai să vedem aici, transmisie. Acolo. Bă, stai un pic într-o parte. Da, știu. Mă simt foarte ciudat. Bă, asta ascultăm. Stai că... Bravo, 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 bravo! Hai cu patul, vede. Polea prostă! Cred că sunt 6 la categorie. Da. Ce pula mea am de 3, 2, atenție, start! Hai, ce? Bravo, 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 bravo! Bă, stai un pic. Pula, s-a lăchit tot. Mai primi? Haide, haide! Unde era dumădă? Hai, Giulia! Uite, uite, uite. Hai, băi, prins! Hai, bă, că-ai Dai, dai, dai! Tu te-ai în gură să te pe aia, Că nu-i la MTB, cred că era la e greu MTB, ca era pula. la... Hai, bă, hai, trebuie și prins, bă! Stai pe dropuri, bă! Liegi, baston, Liegi, mai ești 14 km. What? What? Sexa și Pogacar cu aia. Ce abominație asta, frate. Hai, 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 hai! Hai, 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 hai! Nu te uita în spate, dă! Hai, hai, hai! Hai că-l bați la sprint! Caca! Acolo, vedem. Hai să mergem. Mergem la locul de start-finish, băieți, sau cum se zice. De pulă finish. Bă, dar vezi că chiar mi s-ar părea fan să-l bat, adică...
Bă, s-au câștigat la Avrig. Totuși. Bă, nu-i mă. Bă, și mai greu trase. Vezi că poate se uită și te aude ce zici și nu face nimic. Dar ce am zis? Că eu l-am lăudat, practic. Ce am zis rău? A, eu zic de ăla. Bă, nu mă interesează, bă, bate Simu, mă, dacă... Nu există, frate. Dar trebuie Nu există, Simu să e tot mai... zici, gen în continuu pe video. Bă, eu glumeam totuși. Eu nu vorbesc așa. Nu mă lați în serios, bro. Nu mai trebuie să ne răbdați mult. Ne vom lua Hai, vă mai atur, hai! 5 minute și ne vom căra acasă. Așa că vom putea traversa încă un tur și pentru acest grup. Haide, haide, haide! Hai băieți! Dar în același timp vine și sosire, vă rugăm! Mergeți pe dreapta, mergeți pe dreapta, mergeți pe dreapta! Sosire, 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 sosire! Important e că... Bă, nu mai zic. Bine, ok, nu. Da. Să știți că mai sunt câțiva cicliști pe sosiri, Ovidiu, avansăm, chiar acum, veni ștația cicliști. Haide, haide, haide! Hai, ce ai făcut? Atenție! Bine, mă, bine! Bravo, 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 bravo! Bravo, copii! Dă-te dracu, babă, Bravo, adică... copii! Ăla nu mai putut ce l-a făcut ca ăla. Nu știu, lua la canapa. Asta spatele tău. Puțin a rămas, multă bere vom bea. Mai hai aici. Păi bă, Simu-i sprintă, bă. Hai să filmăm. Slavule! Teo a măsurat pasul. Interviu, care sunt rezultatele, cum au fost? Locul 2, Average 250 de văți. Bun, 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 hai, perfect. Eu tot ai pornit, bă? Uitați aici. Trece la Mamă, ce crampe am avut, frate, la final. Crampe? Tu n-ai văzut? Mai filmat la sprint? Am filmat de Maroc. Da, am filmat sprint, am filmat. Da? Să ne văzut cum pedalam. Eu eram cu picioarele drepte așa. Uite, oh! Și Special asta live, merg în pluton și mergeam mai lejer. ca și Remco, Roci, ca și Nu știe băiatul, o Pogacar. să fur, să plec acasă. Da, chiar, merg hai, acasă. hai că și fără, ceau băieți. Am plecat cu bicicleta campionului. Parcă, nu știu, nu e așa rapidă cum arată. Cred că e rider, nu bicicletă. Am furat bicicleta lui Simu. O să fac, să dau o tură. Mamă, ce bate vântul, să-mi trag palme. Hai că mă tot. Ce bine de film asta. Sunt un pic răcit și n-am chef și periculos. Se aștepte ceva să fac băi, și să duceam în fața mea și mă sprintam cu tine. Cine? Cu sprintul de Da, mult. cât ai avut media? Ce, la oră sau? Interviu. 38, 38. Alo? Bună ziua! Numai bine! Bună ziua! Are acceptat cu Va asculta muzică de operă și vor face ciclism. nicio șansă. Ah, Ștefan. Dacă... Ăsta mi-a băgat ăsta, na, așa. O să trecem mai departe la categoria Under. Bravo copii! Dexter. Da, băieți, n-am făcut outro pentru că s-a zgârcat camera. Am ieșit până la pe locul 2 după cum ați văzut. S-a terminat și bateria la cameră, de-aia n-am filmat nici pe podium, am filmat de pe telefon.
Da, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și pentru mai multe episoade vă aștept cu comentarii și haideți, ne auzim la următorul episod. Vă salut! Salut, fain!